Win-win. Sir, players are on site. Holding position at the perimeter. Well, the good news is when we get this guy, we walk out here a free man. Is that what they told you? That's the deal. They're putting all the cookies out in the Santa Claus? Sunt 1400 sau nu? Sunt? Sunt 1400. Îți mai datorezi ceva? Ce să ne trebuie? Uite aici, am scris pe ăsta. Just like old times. Îți datorez cu tot cu scule 1373. Ți-am dat 1400. Nu-ți datorez niciun penny. Nu datorez la nimeni în viața mea. Vreau să fie bine. Și gata. Și am încheiat aici. Ok. Te iau, te duc. Unde zici tu acum? Acolo te duc. Te las. Ești sănătos. Unde zici tu? Nu ies afară, stau în stradă. Păi nu, trebuie să te duc undeva. La hotel, la... Stau aici, să sun. Ce vă dorm afară. Păi nu ai cum să dormi aici afară. Nu. Trebuie să te duc undeva, îmi spui unde, la hotel, la undeva, nu te las aici. Îți faci casa, mai eu știu ce faci pe aici. Da, exact cum tu n-ai avut curaj să te las să-ți dau banii la bancă, care e la 1 minut distanță, uite, așa nu te las nici eu să dormi în stradă la mine, să mă sune poliția pentru asta, sau mă aud când spargi casa. Chiar n-am de gând să faci așa ceva, Cosmin. Nu? N-ai vrut să ieși din casă că ai zis că nu-ți dau banii. Dacă chiar te-am țăpui pe tine cu ceva în viața asta, spune-mi în față, dar nu te-am țăpuit. Eu am fost foarte fair cu tine. Dar văd că tu faci de-astea cu mine. Și ok, nicio problemă. Zi-mi unde te duc și acolo te duc. Eu te duc, te las, te filmez, ești sănătos. Ce se întâmplă de acum mai departe cu tine, tu te descurci mai departe. Eu nu mai răspund de așa ceva.